Portarul din lovitură liberă pe PES. Haideți să vedem. Salut, eu sunt Cristi și bine v-am regăsit la un nou clip de pe acest canal. Azi o să ne jucăm PES și o să vedem dacă portarul, adică Kagn, legendă pe care l-am eu, poate să dea gol din lovitură liberă, mai exact de a marginea careului. Și nu uitați să dați și un follow pe TikTok care se numește cristi.ro.peit. Și aveți și în bio acela YouTube-ul, deci dacă m-ați găsit deja, mă rog. Ok, hai să vedem. Da, obiectivul este să ajunge la 1000 de abonați și bine, am vrut să dau la victoria liberă, dar n-am pus bine asta, deci da, hai să vedem dacă dă gol și din penalti. Hai să vedem, eu zic că nu. Haide, calm. Aparent, dar chiar zici că e kill, dar nu e kill. Oh, a dat gol. Bun. Trebuie să dăm puțin mai... Aici e bine? Da, e bine aici. Hai să vedem dacă poate da gol. Nu Alaba, nu. Îți cer scuze, nu ești tu. Oricum băteam cu tine. Deci Demiral, un fundaș, are mai puțin decât un portar. Am înțeles. Mamă, ce bine a bătut. Oh! A dat gol! A dat gol! Bro, n-are cum să termine challenge-ul așa, adică eu zic să testăm mai multe lucruri, că adică a dat așa, știi? Gata, am închis episodul. N-are cum. Păi să mai dăm o dată. Ia! Bă, ce bine le bate! Ok, deci cam de la aproximativ 14-15 metri, cred că e ok, dar de aici, deja zic că de aici e imposibil pentru un portar. Deja scace atributele la lovituri libere a jucătorului, după cum vedeți, adică deja este prea greu. Nu chiar la tot scada. Ok, hai să vedem, din nou cu Kagn. Da, a bătut ok, dar e pe centru și, na. Ce aproape era. Era aproape. Ok. Deci, bă, chiar e interesant. Să vedem. Dar cred că doar la lovitura aia liberă poate da. Aia mai ușoară. Asta e... Mamă, ce slab am dat. Asta e destul de grea. Nici Ronaldo nu cred că poate da de aici. Nu știu acum dacă în viața reală poate da, da. Cel puțin din joc nu cred că poate da. Ok. Am bătut ok. Da. Bă, dar încă... Hai să vedem cât timp filmăm. 3 minute, ok. Puțin. Haide, Kagn. Am încredere în tine. N-am încredere în tine. Văd că sunt de pe fundat, dar sunt vecinii mei care se ceartă pe aici. Sau la parter. Era să-mi cadă telefonul. Ok, hai să vedem din nou cu Kagn. Da, doar cu el o să batem logic. Peste pomă, era să-i dăm gol. Să-i dăm gol. Eu zic să-i batem, după aia să punem mingea parcă mai pe centru, așa că e destul de greu, sincer, să dai cam de la distanța asta. E destul de greuț. Da, am dat să dau. Hai să și schimbăm aici. Mai pe centru, zic eu. Bă, eu zic ok, și linia asta pe aici, nu știu dacă voi vedeți. De aici, așa. Ok, confirm. Hai să vedem. Ok, vreau să văd ceva. Vreau să văd dacă ar da Ronaldo de aici. Vreau să văd dacă ar da
Cristiano Ronaldo. Hai, care da dacă e? Bă, a bătut bine. Fiți atenți că e gol. Mai încercăm o dată. Încercăm o dată cu Ronaldo și după aia trecem înapoi la challenge-ul nostru. Așa. Am bătut eu slab, da. Acum trecem la challenge-ul nostru că deja e... Cum ar fi să dea car? Vreau, deja Ronaldo e slab în joc. Dacă ar da Cagneici. De nici în viața reală Ronaldo nu e prea bun la lovituri libere, dar... Oh! A fost bară, nu cred! Nu cred! Bă, a fost bară sau nu știu ce s-a întâmplat acolo, dar sigur n-a fost gol din păcate. Bă, ce aproape am fost! Am fost mai aproape ca Ronaldo, bro. Da, aici am dat slabă. Bă, acolo chiar era... Ce-am făcut, m-am dat centrare din greșeală. Mi-a schimbat jucătorul. Așa, hai să dăm aici. Nu, mă, dar set picker taser. Aolo. Ce slab am bătut. Ce slab am bătut, bă, aici. Ok. Hai, mă, nu mai dă nici noi odată, măcar aproape să fim, dar cred că e greu de la lovituri libere de la 20, ne, 15, 16 metri e greu. Da, ce să fac? Ai cum? Ok. Bă, cred că răspunsul este nu de la lovituri de 15-16 metri. Ok, asta o să mai dăm încă 3 lovituri libere. E păcate dacă nu a dat de la atâția metri, cât să fi, da. Da, bă, dar și-o bat slab, al naibii e slab. Set picker, mă rog. Era set piece taker, da, mă rog. Bă, de ce? Bă, nu. Încă două, că le-am bătut. Nu, încă 3, că le-am bătut numai pe centru, mă. Încă 3. Încă 3, boys. Încă 3. Și am încheiat episodul. Clipul, mă rog. Dar n-am ce să fac, n-are precizie, adică eu am dat destul de în stânga, dar na. Încă 2. Mai are 2 încercări. Hai să vedem dacă dă. A dat-o bine pe asta. Cred că a dat-o bine. Hai să vedem și pe ultima. Ok. Să vedem ultima lovitură liberă. Da. Nu e asta ultima, că am bătut-o ca naiba. Ok, deja trag de timp prea mult. Trag de... Da, mă rog.
trag de numărătoare prea mult, că de simt nu trag. Acum vreau să schei. Oh! Și! A fost iarăși bar. Cam asta a fost și clipul. Și clipul, din păcate, nu poți mai mult de 15-16 metri, dar poți de aici poți. Hai că mai încerc cum arată de aici. Deci de aici poți, dar mai mult nu. Mai mult nu cred. Aoleu, ce-am făcut, mă? Tu, pot să cred. Și? Da, nu pot mai mult de aici, dar am putut prima dată, am putut în prima și am dat. Eu am fost Cristiro, dați un like, un subscribe pentru că avem obiectivul de a ajunge la 1000 de abonați, deci, pa!